I am a crow. You are a dad. I am a crow. Salutare, bine v-am regăsit la un episod. A vorbit și Crow aici. Salut! Foarte, foarte frumos, Crow, că ai vorbit cu noi. Crow, acum explică. Acesta este canalul lui Cezar CH, e un cont, nu e contul original, deoarece să dacă te conecta pe acest telefon. Da, acesta e un cont prin care măcar poate juca și eu îți Phoenix Crow. Atât am putut explica. Mulțumesc, Crow. Ați auzit foarte bine ce a zis Crow. Acesta este un skin pe Crow pe care l-am cumpărat eu și acesta nu este contul meu original. Cred că toată lumea știe, nu știu. Dar e un cont cu hexe și vede că se... Avem și Brawl Pass-ul care a fost acum, cred că acum 2 sezoane sau acum un sezon, mai țin minte. Hai să luăm și noi un Legendary Star Drop frumos, la 1000 de cointuri, foarte, foarte minunat. Acesta e contul meu, nici nu măcar nu vreau să cumpăr vreun brawler, adică nu mă gândesc. Doar așa, la credit, până ajung la final, să mă simt așa un pic și eu mai nou. Așa, să mă simt exact ca la contul meu, că mi-e doar de contul meu, așa că astăzi vom încerca să filmăm... Doamne, pe ce am dat? Okay. Să vă arăt până unde suntem noi. O să... Mamă, avem 2 legendare la rând. Crow, tu vezi asta? Mamă! Se crede astea 2 legendare mai bune decât mine, dar dacă le bat, deja o să plângă. Nu o luăm așa. Așa, Crow. Hai să fim mai blânzi. Bun, deci după cum a zis Crow, ci că se crede mai bun. Dar episodul trecut, dacă s-a postat, că s-a făcut acum câteva minute, episodul trecut am făcut un win cu Spike. Cu un Spike. Ai zis odată că vrei să vezi cum arată Spike, adică un Spike cu Hypercharge-ul. Nu l-ai obținut. Bă, Crow, e fan canalului meu. Mare că m-ai adus la Hypercharge. Și foarte frumos, nu? Acum hai să jucăm un knockout. Vrei un knockout? Bă, knockout, sincer să fiu, am chef. Deci, chiar am chef de un knockout, așa frumos. Hai să băgăm și noi un meci cu tine, Crow. Să vedem cum te descurci tu pe knockout. O hartă destul de bunicică. Mamă, pe cine... Mamă, cine avem aici? Îi văd deja. Că-i Doamne, ce dă... Mamă, ce dă Spike. Nici n-am apucat să fac kill. E mort. Mort, îl simt. Bine, mă. Easy și ton. Easy și ton, băiete. Ok? Easy și ton. Mamă, ce damage mi-a luat. Oh my god. Mai bine nu risc. Mamă, e Spike fix acolo. Nu riscăm. Că o să ne bată măr Spike. Mamă, lasă-mă în pace, Spike. Nu. Sper că nu pierdem primul meci. Ok, așteptați. Mamă. Ok, m-am întors. Bine, mă, primul nostru win. Așa, cu Crow. Văd, simt. O să facem win. De unde mi-am primit eu de stai un pic? Acolo l-avem pe Grom. Câte îl văd eu. Din ambele părți. No way. Da. Fugi. Mamă.
Așa. Ușor. Așa frumos. Așa. Stă în cameră. Singur. O secundă, prieteni. Ți-am zis eu că faci win cu mine? Da, Crow, ai avut dreptate. Am făcut win cu tine. Deci, am dovedit tu la toată lumea că cum l-am apucat eu pe Sandy. What? Oh, heck? Bug? Nu am bucat niciun gem. Deci, 0 gemuri am bucat. Cred că am de la turneu sau ceva de genul. Da, depinde. Depinde chiar. Nu cred că o să jucăm nici măcar cu Kit. Acum hai să vedem cu Spike. Îmi pare rău. Pa. La revedere. Bun, Spike. Ce ai de zis? De zis. Acum. N-ai nimic? Ok. N-am cred că friends. Deci... doar noi doi. Craiu mult. Adică Spike. Spike, ai ceva de zis? Mic? Dacă nu vorbești. Pentru început am luat-o și pe Ems. Acum am luat și pe Mr. Pingu. Mamă, cum se aude. Ok. Uite Spike, ne-a picat o legendară, exact ca tine. Tot nu vorbești. Ok. Să vedem ce ne pică. Uite Spike, ne-a picat skin pe Daryl. Ce zici? Tot nu zici nimic? Hai mă, Spike, zic ceva. Păcate, Spike nu vorbește, așa s-a adăugat în joc, din păcate. Fără a vorbi. Deci efectiv Spike nu vorbește. Niciodată nu cred că a vorbit. Asta e, măcar Spike o să fie alături de noi. Sper că ai dat like, Spike. Bun, cred că a zis. Sau ceva de genul. Nu știu ce să zic. Bine, hai să vedem. Deci, să vedem pe cine luăm la duo. Deci, nu cred că o să mă joc mai mult pe solo. O să mă joc la duo, că o să mă ajute mai mult. Să fac win-uri. Să fac win-uri pe Spike. Ok. Easy și ton, băiete. Easy și ton. Ok. Bine. Foarte frumos acolo. Ok, bătaia. E o bătaie acolo. Ia, participăm și noi la ea. Ok. Mamă, ce damage dă. Ok. Ua! A venit aici. A venit aici Fang. A venit Fang. Nu l-am văzut. Și mă șur pe mine că nu l-am văzut atunci. Mamă, fugi. Bine. Nu. L-am omorât. Fang? Oh my god, a venit echipa. Doamne, au venit ăștia. Total. Sunt mort. Lasă-mă în pace. Bine. Easy și Tom, copile. What the... Mamă, ce-a dat? Nu, ăla vrea să-mi dea damage. Așa că nu-i dau. Am dat gadget. LOL? Ok, și-a luat damage. Uai! Mamă, ce m-am speriat. Cum? Am murit. N-a damage. Trebuie să mă mișc. Oh, da, cine e acolo? Cred că e Piper. Nu! Mamă, ce-a dat? Suntem morți. Bine, mă! Easy și Ton!
Nu, dacă pierdem asta e. Dacă pierdeam asta e, în fine. Măcar am făcut 70 de win-uri. Ceea ce înseamnă că am luat o grămadă. Doamne, am făcut și rank 13 pe... Deci uitați-vă și voi. Easy și ton, copile. Deci nici n-am stat la discuție și... Adică n-am stat la... Cum iau brawlerii? Doamne, deci nu am cheltuit niciun gem. Mă jur pe viața... Deci mă jur pe mine că n-am cheltuit niciun gem și am... Și am luat. Dacă joci meciul, atunci poți să iei brawlerii sau ceva de genul. Ne întoarcem, cred că, cu Edgar. Pe duo. Deci jucăm de data asta cu Edgar pe duo. Cu ce? Cu cine? Cu cine? Ok. Nu zic că nu e în regulă. Jucăm cu Bibi. Foarte, foarte frumos. Ca să luăm speed aici. Să se respawneze cineva. Să dau ultimata când trebuie. Așa. Chiar frumos. Bătaie. Mama, are acolo Amber. Și vrea să se pună cu mine. Care l-am eu pe Edgar. Nu dau, nu risc. Dă-mi o secundă. Ca să mă asigur că nu vin ăștia. Nu, da, se vede că dau ultimata. Se vede că am ultimata. Ar fi fain dacă aș avea un hack care... Ar fi ultimata, ok. Nu cred că e nimeni aici. Ba da, unul e aici. E Kit. Și mi-am dat damage lui Kit. I-am dat damage full lui Kit. Dar cred că o să-mi dea damage înapoi. Mamă! Nu, bătaie. Bine. Oh my god. Cine e acolo? Oh my god. Lasă-mă în pace. Bine. Mamă, easy și ton, copile, ce mai zici? Ce mai zici? Easy și ton cu kill-ul. Facem noi un kill? Mă facem kill. Stai un pic că iau scutul. Easy și ton. Bine, mă, easy și ton. Deci eu am făcut cele mai multe kill-uri. Serios. Bă, bravo mie, mă, frate, că fac eu kill-uri continuu. Și uitați, îl duc direct pe Edgar. La rang 10. Foarte frumos, ok. Nu mai vreau să joc cu Edgar, că jucăm cu alt brawler acum. Și acum să vedem. Perfect. Să vedem pe cine o să luăm. Pe Neni am văzut-o eu că se joacă extrem de bine. Sincer să fiu. Dar aș lua mai mult pe Macy. Că e foarte bună Macy. Și acum să vedem cum o să jucăm noi cu Macy. Și vreau să luăm un skin pe Macy. Dar unde e Macy? Stai un pic, am uitat unde e Macy. Bă, chiar unde e? Sper că nu mi-am luat ăsta. Țeapă. Seacă. N-am văzut-o. Ăsta ce? Ok. Bă, nu mai țin minte cum arăta Messi. Așa jucai, mă, cu Messi, care e mâna aia. Double hit. Ok, am înțeles. Cei mai buni brawleri. Serious, Nita. Bă, dar stai un pic. Deci eu am murit de 0 ori până acum. Și am făcut o grămadă de kill-uri. Și acum mă gândeam să mă mai joc încă o dată cu Edgar. Sau jucăm de data asta cu Spike. Hai cu Spike, na. Noi și noi mergi cu Spike. Că, da, ne trebuie neapărat Spike. E foarte bun. Mamă, cu cine joc?
ci că știe ăsta cum se joace. Cum trebuie să joci, dar mă curcă mai mult. Ok. Ok, acolo îl avem pe Edgar. Edgarito. Sedgarito. Sigarito. Rito. Și respawning? Mamă ce bolon sunt. Ok. Parcă aveam eu ultimata. A fugit. Bine, mă. Ok, a fugit. Nu i-am dat damage. Ok. 4 echipe rămase, bine. What? Mamă, ce mi-a dat damage? Fugi. Fugi, Leonardo. Mamă, deci dacă suntem morți... Nu murim. Bine, mă. Ok, acolo vrea să mă omoare. Nu. Cum a murit? Nu. L-a tras în lumea lui. Era Cordeliu și l-a tras în lumea lui. Nu pot să cred. Nu pot să cred cea mai reală moarte. De pe Brawl. Deci, hai să vă zic cum s-a întâmplat. Deci, eu n-am văzut foarte bine, dar din câte am văzut eu... Stai. Am văzut că... acum Leon l-a atacat pe Cordelius și Cordelius l-a tras în lumea lui și l-a omorât. Nu știu cum a putut să-l omoare. Dar erau amândoi. Nu cred că avea ultimata sau ceva. Dar cred că l-a ajutat ultimata. Foarte suspect că a murit. Dar ăsta a fost episodul de astăzi. Chiar a fost foarte șmecher. Sper că v-a plăcut. Nu uitați un mare like, un mare subscribe și un mare clontopel. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa!